noștri, după cum ați văzut, noi am fost la Odessa de dimineață, am mers cu barca, a fost super mega tare, pentru prima dată am simțit aceste emoții, pentru prima dată ne-am plimbat cu barca și cred că nu pentru ultima, neapărat o să venim și cu fetele, pentru că într-adevăr e foarte bine. Și acum mergem să luăm prânzul, care de acum se transformă aproape în 5, deoarece e ora cât 48 minute, adică 16. După aceea mergem la plajă. Dimineața transportea că o să fie ploi, dar ploiță nu a fost, a fost înnorat, ca noi cu barca să ne putem plimba, să ne fie cald. A fost mega super tare. Și acum am uitat bagajul, mi-e greu să mâncăm, după aceea la plajă și așa și soarele. Foarte super, slavă Domnului că timpul ține cu noi. O să vedem cum este marea astăzi. Ieri a fost cu multe valuri și ne-am distrat de minune. Tăticul mai ales și nu putem scoate din apă. Chiar în serios, vedem, să zicem, ajunge, hai să mai ieșim, să mai bronzăm. Încă 5 minute, încă 3 minute, încă un minut. Dar i-a plăcut lui și mie mi-a plăcut foarte mult. Îmi pare rău că nu. De data aceasta fetele nu au fost cu noi să simtă și ce înseamnă valuri, pentru că la România nu au simțit ce înseamnă valuri. Dar într-o parte e bine și așa. Ba, e siguranță stai, dacă nu te răstoarnă, că nu te... Și iată, cam așa, să știu cum o să fie astăzi. Neapărat o să vă arătăm cum este astăzi. Și seara am spus să zic că să venim să ne plimbăm puțin prin parc pe aici. Dacă ce este în parc, să ne plimbăm pe aici prin parc și să mâncăm înghețată. Înghețată la cornuleță, de care se toarnă așa neapărat. Vine mai puțin mai topită și place mai mult. Adică seamănă cu cei de la McDonald's. Am venit la mare, sunt aici unii scris Lovăia. Aici, o să trecăm să mâncăm. Ne-am mâncat și ieri. Și lume văd că este o mulțime și astăzi. Foarte multă lume și astăzi, chiar dacă a fost azi mai dimineață înnourat. Probabil că au intrat acum după masă, nu știu. Da, dar multă, multă, multă lume. Nu foarte multă. Valuri nu sunt ca și ieri. Dar oricum, e mare și e super. Sergiu a plecat să comande ceaie și cafea. Vedem dacă găsește verde sau cea care îmi place mie, din mentă, din fructe sau din mușețel. Dar eu vă arăt acum ce am comandat noi pentru prânzul nostru de astăzi, care de acum se transformă în cină. Așa, eu mi-am comandat mie. Mai bine zis, noi să mâncăm împreună. Ca tare aceea e porția mea, nu știu cum a ajuns invers. Cartofi cu cărniță. Deci are orez cu cărniță, una o să iau eu, una o să fie pentru el, sată de castraveți roșii și pâine. Și acum mai aduc și ceai, cafea și aceasta o să fie, aceasta o să fie prânzul nostru. Așa că astăzi să mâncăm orez și cartofi, mai ales cartofi, eu foarte tare, foarte tare iubesc. După salata aceasta care e preparată la mâncare, eu iubesc tare mult cartofi cu cărniță. Anume așa să fie înăbușiți, dacă mai puși la cuptor, e super atunci. Poftă bună nouă, aștept Sergiu și mâncăm. Ia ghiciți, ce fel de ceai a adus tăticul nostru? Cafea n-am luat doar ceai, doar ceai, ceai unicui mare și ne ajunge la 2. Ceaiul acesta, i-a primit, e verde. Și este din... Iasămine! Jasmine, noi bem ceai! Din Iasămine! Și ne amintim de tine, prințesa noastră! Dar de miele ce mâncăm? De miele am amintit astăzi de acum, dimineața. Am amintit de culoarea mauve, de umbrelă, ți-mi minte? Da, da. Am amintit de... Adică cum mâncărica? E foarte delicioasă, nu știu, e ca acasă făcut și ai făcut pe placul meu, de gustul meu. Dar eu sunt așa cam pretențioasă, nu prea la toți îmi place mâncarea. Așa că e foarte bine. De acum o să știm că aici este o spătărie bună și o să venim încoace, da? Da. Dacă o să venim în alți ani. Noi suntem... Am ajuns la plajă, mai spun. Da, suntem la plajă. Suntem. Auziți valurile mării. Ia stați. Pare e super, a ieșit soarele. Da. Și într-adevăr ceea ce se aștepta să fie, adică ploaia, nu iese. Da, e o minune.
adică timpul e foarte frumos. Valurile nu sunt ca și ieri, dar totuși se poate descălda cu marea, da. A rămas la locul ei. Dar totuși lumea e foarte multă. Și lumea e foarte multă, da. Noi am luat prânzul într-o zi și acum am venit la plajă, neodihnit. Ce n-au să luăm la micul dejun, probabil, de acum, nu știu. Nu, eu am să mai mănânc ceva azi. Așa, eu vreau creviță, picule. Așa trebuie să vină creviți, vreau creviți. Dar nu stiu cu față sus la cerea, probabil cel frumos. Da, acesta e cerul. Vezi? Iată așa vedem noi de aici. Și hai acum să vă arătăm marea. Iată aici este marea. Da, mult, mult. Da, foarte, foarte mult. Wow. Mai e polă curată, ce murdară. Aici s-a adunat toată de ieri, de la valurile de ieri. E îmbrăcat în apă, sunt vrei. A? Îmbrăcat în apă, vrei. Nu, vrei tu? Hai, eu te ajut să-mi împing. Vrei tu? Nu! Nu, gata. Lasă și așa. Nu mă strop de camera, eu sunt cu camera. A, dar tu ești fără cameră! Aaaa! Eu sunt cu camera! Nu! Stropiești! Super, da? Da! Vreau în apă! Hai întâi să ne schimbăm, să ne zbrăcăm, da? Și apoi vom intra. Ce? Haideți să-ți zbrăcăm? Dar să-ți zbrăcăm de maiouri, de... Stai, iată-te cu ea. Astea pot fi, bă? Asta e pentru tine. Pentru tine. Ia, vine balul, vine balul. Ce-o știe aici? În inima mea nu e așa. Valurile nu le știu, este un verset în Biblie, da? Apele cele mai mari nu pot să stingă dragostea și râurile n-ar putea să o înnece. Ia să spune, am văzut toate mele. Ia. Hai, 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 nu am mai îndrăzit să intrăm în apă, de cum mai era seara, era soarele, cum am probabil intrat pe nouri și apa era cam și murdară și rece și am zis că nu mai udem, nu o să avem timp să ne uscăm, așa că am venit mai devreme aici în parc să ne plimbăm. Da, am avut un plan B. Da. Al doilea. Și vedem, poate mai e ceva, distracții ceva. Știu că într-un an erau maștuțe mari așa pentru maturi să plimbe, dacă găsim, dacă nu, poate alte distracții. Și neapărat mâncăm înghețată. Aici e cuțată cornuleță așa făcută ca la McDonald's, îmi place, știu că este delicioasă. Sperăm că este și acum mai este. Și mai am și niște creveți. Am luat totuși mășcați, două pahare, unul mie și unul lui Sergio. O să ne punem ca băbuțele pe scaunul și să mâncăm, nu se minte, da, creveți. Da, numai că nu vom bârfi pe nimeni. Da, și nu vom bârfi pe nimeni. Doar vom admira ce este pe jurul nostru. Da, vom face planul. Și ne vom odihni. Dar adevăr că mergem acum cu Sergio o mașină, că într-adevăr simțim că ne odihnim acum, adică fără niciun stres, fără nicio gălăgie, fără nicio... Adică, într-adevăr, sistemul nervos se odihnește, pentru că cu copiii trebuie, da, cu copiii așa e. Mai fac caprici și cea micuță Melissa mai trebuie să ai întotdeauna acordat să ai grijă de ei, pentru că e loc străin și nu poți relaxa de plin. Dar anul acesta neapărat mai plecăm undeva la odihnă toți împreună. Nu vă spunem deocamdată unde. Rămâne secret. Așa. O să plecăm sau într-o țară sau în două țări încă. Așa că urmăriți-ne și o să vedeți. Sau poate chiar în trei țări. Vă ținem în suspans. Da, da, da. Și niște țări foarte interesante. Unele mai tropicale. Wow. Așa că să fie vesel. Hai să vedem ce mai este nou pe aici. Unde e mă sporumbei? Apropo, la mare erau lângă noi, chiar au zburat doi porumbei. Și te vorbeam cu Sergio că
porumbei vin lângă porumbei. Doi porumbei stau pe plajă și doi porumbei au luat lângă ce șanță doi porumbei. Cred că știți de ce ne vorbim noi. Doi porumbei, unul așa maiou verde și altul maiou așa alb. Da, ghiciți oare cine sunt porumbei aceștia. Oricele, rumușele, aici o alee. Am văzut, le-am văzut și mașinuțele erau aici, este un set de un mic, dar ele nu mai sunt, nici anul trecut n-au fost, îmi gândeam poate anul acesta o să fie, dar nu sunt. Hai să mergem mai întâi cu o să fie înghițată, dacă este. Este. Da? Da, se vede că este. Mai întâi să mâncăm înghițată, nu, mai întâi mâncăm creveți și avem băcine înghițată, da? Da, așa mi-a fi. Ia, priviți și ochii are. Ochii creveților. E ochios. Da, e ochios. Acesta e porția mea, de care a curățit de acum cât de mare. Da, mare chiar. Și porția lui Sergio, paharuțul Sergio. Eu spun în măriesturile. Ne-am parcat aici pe o bancă, în parc. Așa, mâncăm acestea, după ce le luăm un desert, da? Înghețată. A început puțin să picuri, dar văd că probabil că se aduce ploița, da? Trece pe alături. Trece pe alături. Știi că noi suntem aici, așa-i? Dar de curată cum tu curăți creveții? Nu sunt mare specialist, dar cam așa. Ai gustat sau încă nu? A, te-ai gustat? Am gustat, e foarte gustos. Și cum? Super. Ce e licri? Licri. Da. Și toți sunt gustoase, știi? Uite așa. E că din așa creveți, eu înțeleg ceva. Uite ce murdare ești. Da. Da. Lasă să înțeleg. Da, trebuie să nu vreau să-i ating. Dar interesant toate ochii cum arată. Imaginați? Și-s doi ochi. Dar din ochi parcă mai ies ceva. Te-ai văzut? Nu. Deci să nu de machies, nu, altres. Nu, nu, sunt fel de musteți, nu știu. Picioroșile. Te cum place mai la tine cum tu le curăți. Da? Nu vrei să curăți pentru mine? Da. Tu-mi dai aia, da? Da. E foarte bun, are mult sare. Și care am mâncat noi măruță era avea mult sare, parcă nu? Nu știu. Sau pește era, peștele parcă cel zvântat era foarte sărat. El așa trebuie să fie, probabil, nu știu. Cum mai plac creveții? Scrieți în comentarii, no, mie personal îmi plac foarte mult. Foarte mult îmi plac creveții. Încă unul, se curăță foarte ușor. Păi, spune că tu, hai, spune că tu. Place? Noi terminăm aproape creveții, au mai rămas doar câțiva, ai logă, eu mai repede m-am despre. Tu ai terminat, e femeie încă, tu mai repede mănânci. Tu și-a început primul, nu? Da, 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 tu ai filmat, dar eu mâncam și acum tu mănânci și eu filmez. Da, sunt foarte gustoși. Câte resturi după el, da? Foarte delicioși, foarte delicioși. Simți cum mănânci. Da, au fost foarte gustoși, nici prea sărați. Și parcă erau proaspeți. Așa, după gust erau buni. Am ajuns și noi la înghețat. În sfârșit, e ca să încarcați pe mine eu. Te pune ajunge numai amândoi. Mie mi-ajunge, dar ție nu. Așa, care-i partea ta și care-i partea mea? A mea e de sus, a ta e de jos. Eu? Aha, nu, nu, nu. Hai, așa, dăim așa jumătate. Asta e a mea, zici mă dă de ta. Da, acolo se vinde adevărat, totuși iese. Și mă, mică, ce-i acolo? Eu azi mănânc două înghețate. Nu, una de mie. Iată să ce frumoasă. Care vrei? Eu, dar nu contează că să cele. Asta sorti, da? Ia unde? Da. Foarte super gustă. Gustă care ca cacao. Bună. Oh, gustos. De cu Andra ceva la noi acolo. Am găsit ceva interesant. Uitați.
Eu vorbiți, era așa, nu știu înainte, dacă era. Nu știu dacă era la România, dar era înainte și ceva, la vis, gume. Dragostea înseamnă că da, și acolo sunt gume și au abțibidori, da, stickere, da? Pe care scrie dragostea este și acolo, adică îmi arată ceva, adică răspunsul, da? Uh-huh. Are gust de pepene galben și ananas. Cum da. Văd așa, nu? Sau de ce vine așa cu dulci, da? Barbe, cum îi mă duci? Era, nu, erau cu gusturi amestecate întotdeauna, parcă. Hai să vedem, să vedem, și prezintă și probabil să spui dacă mai luăm cu una acasă pentru fete. Da, probabil, da. Ce care e cafenie era cafenie? Hai să la mine stupești înghețată, nici hai, nu pot să vorbesc, dar o să luăm una pe asta pentru noi și una pentru fete, da? Da. Hai. Hai. Hai pe scaunul. Da? Mhm. Uh-huh. Foarte bună. Da. Mă gândim că trebuie să pește. Așa e. Plimbarea noastră și mergem acum la mașină. Afară de acum simt tunica. La voi arată mai luminos, dar într-adevăr e puțin mai întuneric. Da. Ne-am plimbat, am mâncat creveți, am mâncat înghețat. Ne-am mai uitat prin părți, se mai întâmplă, am ascultat muzică. Și am fost la supermarket, am luat ceva pentru acum seara la ceai, pentru ceva pentru mâine la plajă, plăci că voi să mergem de dimineață la plajă. Dimineața tare și acolo să luăm micul dejun. De acum, da? Da, da. O să stăm până seara toată ziua acolo să ne încărcăm cu o mare. După mare? Ce o să plecăm spre casă. Acasă, da. Sără foarte mult că mama o să fie liberă cum a fost și încoace când a venit. Da? Da, am stat doar 20 de minute în vama. Da. Vă arătăm că ajungem acasă ca să fie mai bine să vadă mai luminos. O să vă arătăm ce am cumpărat acum noi de la supermarket aici din Ucraina. Ajuns acasă, vă arătăm ce am cumpărat noi pentru astăzi la ceai și pentru mâine la plajă. Sergiu ce-a luat mini croasane, să rândesc. Și? Și Oreo biscuiți. Aici ca și în România sunt mai ieftine decât în Moldova. La cafea premium. Cafea, am luat și așa ceva care în Moldova n-am găsit, am să Sergiu să gust, poate să gust și eu. Aceasta este cu căpșună, da? Da, strobe. Și aceasta e cu mango. Foarte interesant. Acte două. Poate să vreau și eu. Nu, acum da. Acasă, așa. Luat așa niște bomboane. Așa sunt mășcate, așa sunt mari. Și sunt cocos înăuntru. Foarte mult se seamănă cu Bounty, cu ciocolata Bounty. Da, și tot sunt mai ieftine aici. Alea se vede așa la ceva la kilogram. Adică la kilogram și mai scumpe decât aici. Și mi-a primit niște bețișoare. Am gustat astăzi aceste bicioare la o cunoscută, mi-a servit, care a fost noi la Odessa, și sunt dulci. Aici scrie să o luăm ca să o luăm, adică bicioare dulci. După ce noi sunt zărate, care cu sare, cu susan, aceste sunt dulci. Și da, și mi-au amintit foarte mult de când eram în copilărie, știu că în copilărie era așa bicioare și foarte gustoase. La gust seamănă foarte mult cu ele. Și atât, da? Și o pungă. Cam asta. Mâine o să facem mai multe cumpărături. O să mergem împreună și cu voi, să mama, să mergem la supermarket, să facem cumpărături acasă și pentru fete, și pentru bunei, și pentru noi, da? Și să vă arătăm prima acasă ce am cumpărat noi. De acum o să vadă și Jasmina și Melissa. Așa, dar dragii noștri, da, vlogul de astăzi îl încheiem aici. Vrem să ne mai odihnim, să facem baie, mai vedem ce mai facem. Cu voi ne-am rămas bun, așa, să ne cum obosiți. Abonați-vă la canalul nostru Cool Family, susțineți-ne cu multe like-uri. Pe curând, papa, să aveți o zi frumoasă în continuare, că voi a fost Olga și Sergiu. Papa. Papa.